Orice persoană, indiferent de vârstă, va reuși chiar din prima zi de antrenament nu doar să se țină pe placă și să se deplaseze, dar și să asimileze primele trucuri de bază. Este un video adresat wake instructorilor și persoanelor care intenționează să facă primii pași în mod independent, fără ajutorul instructorilor. În această zi este deosebit de important pentru operator și instructor să creeze condițiile de siguranță maximă pentru start. La orice dezechilibru care va provoca căderea, opriți imediat reversul. Căderile line în apă vor oferi încredere și curaj novicelui, îi va permite să se relaxeze și să nu-și încordeze mușchii, întrucât starea de încordare încurcă foarte mult. Nu contează deloc cu care dintre picioare poziționat în față este mai comod să se deplaseze începătorului, întrucât în prima zi poziționarea ambelor picioare trebuie să fie cât se poate de confortabilă. Înainte de antrenament, începătorul trebuie pregătit pe uscat. Primul exercițiu: așezare lentă în timp ce mâinile sunt întinse în față, la nivelul pieptului. Se repetă de 5-7 ori. Al doilea exercițiu: așezări lente și ridicări lente cu rotirea capului și a umerilor la 90 de grade, iar a bazinului la 45 de grade în dreapta. Se repetă de 5-7 ori. Al treilea exercițiu: așezări lente și ridicări lente cu rotirea capului și a umerilor la 90 de grade, iar a bazinului la 45 de grade la stânga. Se repetă de 5-7 ori. După aceea se poate recurge la exerciții pe apă. Începem în poziție culcată, iar placa trebuie să fie în direcție perpendiculară mișcării. Genunchii trebuie îndoiți și strânși spre piept. Mâinile de întins și, dacă se reușește, îmbrățișați genunchii. Corpul derelaxat în totalitate. Operatorul începe lent să pornească reversul. Începătorul trebuie să parcurgă circa 10 metri cu genunchii îndoiați până când reversul pornește și abia atunci lent începe să se ridice și să poziționeze în față piciorul drept. Următorul cerc. Misiunea este să stea cu genunchii îndoiați 10 metri și apoi încet să se ridice și să poziționeze piciorul stâng în față. Pieptul și umerii rămân poziționați în față. Este foarte importantă relaxarea totală și să nu fie depus niciun efort. Nu trebuie să cheltuie mai multe puteri decât atunci când pur și simplu stați la pământ sau mergeți. Mâinile nu trebuie trase spre piept și îndoiate. Mânerul nu este pentru sprijin sau bară, este necesară doar pentru a acumula viteză. Sprijinul dumneavoastră este placa. Centrul de greutate trebuie să fie strict între suporturi. În caz contrar, dacă veți trage mânerul spre piept, la sigur veți cădea pe spate. Misiunea operatorului este să prevadă această situație și să oprească la timp reversul. De obicei, în primele 10 minute pe apă, deja este posibil ca, mai mult sau mai puțin cu încredere, să începi să glisezi pe apă cu piciorul drept și stâng, pe rând, în față. Următorul pas este schimbarea poziției în timpul mișcării. În primele 10 minute, operatorul trebuie să înțeleagă în care poziție totuși este mai comod pentru începător să se deplaseze. Prima tentativă trebuie să fie schimbarea piciorului din poziția inconfortabilă în cea confortabilă. Schimbarea piciorului se face fără grabă, sprijinindu-se ușor pe călcâie, sub controlul atent al operatorului, care este gata să oprească brusc în cazul în care se prevede posibilitatea căderii. După câteva tentative de schimbare a piciorului din poziție inconfortabilă în una confortabilă, este necesar să fie făcute la fel de multe tentative din poziție confortabilă în inconfortabilă. În prima zi, întoarcerile nu contează, este mai bine să vă distrageți în legătură cu ele și să le amânați pentru a doua zi de antrenament. Video despre a doua zi de antrenament voi face atunci când acesta va aduna 2000 de vizualizări. În prima zi se mai poate de încercat primele sărituri pe apă. Pentru aceasta este nevoie de o poziție cât mai confortabilă, ușor de îndoiat picioarele și brusc de îndreptat ambii genunchi. În primele tentative, placa abia se va ridica de pe apă. Cel mai important este să rămâneți strict deasupra plăcii. Sunt suficiente 2 tentative pentru o distanță într-o direcție. Operatorul este pe fază, urmărește atent și este pregătit ca în orice secundă să oprească total. Același lucru trebuie făcut din poziție inconfortabilă. Este suficient pentru prima zi. Abonați-vă la canal pentru a nu rata noile video care apar de 2 ori pe săptămână. Avansați fără traumatisme, apreciați binele, trăiți în armonie cu Feng Shui și fiți fericiți!